Aici începe vizita noastră în penitenciarul Craiova. Găsim maximă siguranță, captivitate, granița dintre bine și rău, umbra legii. 1069 deținuți, libertate pierdută. Dar din 2024 aici pedeapsa arată altfel. Sunt avocat de mulți ani, am intrat de nenumărate ori în penitenciar, dar niciodată mai departe de zona de vizită. Am auzit povești, multe, de la deținuți, de la angajați, de la familii. Însă nu știam ce se află dincolo de ușile închise, așa că am decis să merg mai departe. Acesta este proiectul meu, la pas prin penitenciar, fără scenariu, fără judecată. Doar realitate. Așa cum o percep eu. Și trebuie să recunosc. Am fost surprins, pentru că... Suntem în zona administrativă, urmează să mergem pe prima secție de deținere. Hai cu noi să vezi ce ne așteaptă aici. Un spațiu care din afară pare aproape banal. Clădiri vechi, alei goale, uși închise, mașini pregătite să plece în orice moment. Dar, într-un penitenciar de maximă siguranță, nimic nu este banal. Aici nu începe pedeapsa, aici începe controlul. Tot ce pare tăcut ascunde de fapt o presiune continuă, pentru că ordinea de aici nu se păstrează singură, se construiește zilnic, metodic, fără greșeală. Am plecat din zona administrativă și... Am ajuns în zona de deținere. În spatele meu este postul de control numărul 2 și acum mergem pe o secție de deținere. Stai aproape. Aici atmosfera se schimbă imediat. Spațiul devine mai apăsător, mai închis. Ferestrele sunt înguste, gratiile sunt peste tot, iar sârma ghimpată nu mai pare doar un element de siguranță, ci o linie clară între două lumi care nu se mai ating. Totul pare nemișcat. Prima noastră oprire este într-un spațiu la care poate puțin s-ar gândi atunci când aud cuvântul penitenciar. Brutăria. Dincolo de imaginea dură a acestui loc, există și o altă latură, una despre rutină, despre muncă, iar eu vreau să-ți arăt și această latură. Te-am adus și la brutărie să mâncăm o pâine caldă. Chiar frige. Hai să vedem și ce gustare. Avem o mică fabrică de pâine, unde producem necesarul zilei, deținuții selecționați în regim de maximă siguranță, care totodată și învață o meserie pentru când se vor libera. Producem pâine doar pentru penitenciarul Craiova, 1200 de pâini zilnic, este caldă, așa le servim. Până la ora 1, când se servește masa, primesc pâinea la cameră. Ieșim din brutărie și revenim în curtea penitenciarului. Un spațiu de trecere aparent banal, dar care face legătura între locuri cu roluri complet diferite în interiorul acestui sistem. Ne continuăm traseul către secția 1. De aici intrăm și mai adânc în universul controlului total. Pe secția 1 de deținere din penitenciarul Craiova începem cu acest cabinet medical utilat cu tot ce trebuie pentru deținuți. Dacă vii mai aproape de mine, o să observi că în spatele meu este inclusiv o sală de așteptare pentru deținuți. Deși ei sunt aduși din cameră direct aici, totuși este prevăzut acest cabinet medical și cu o sală de așteptare pentru deținuți. Dar haideți să vedem și cum arată o cameră de deținere. Mergem cu pași timizi către camera de deținere în spatele acestui polițist de penitenciar. Parcă și holul îngust ne sugerează că nu avem unde să fugim. Se deschide ușa. Dar mai este și gratia. Intrăm în cameră și cu mișcări stângace încercăm să ne găsim locul pentru a începe. Suntem într-o cameră de pe secția 1 și vreau să spun că este o cameră de 2 persoane fără paturi supraetajate. În schimb, ce mi se pare foarte interesant este că eu acum mă uit la un televizor încastrat, îți dați imagini cu el imediat. Penitenciarul Craiova este diferit de ce am văzut până acum. Chiar m-am simțit închis, știind totuși că plec acasă. Hai să duc și într-o cameră mai mare să vezi cum arată. Am plecat de acolo pe același hol îngust, mărginit de beton și de gratii. Cu fiecare pas pe care îl făceam, îmi dădeam seama ce contează cu adevărat în viață. Am ajuns într-o cameră mai mare, așa cum ți-am zis, o cameră de 4 persoane, așa cum poți observa, cu regim de maximă siguranță. Camera este la fel ca cealaltă, dar nu ți-am arătat baia. Totul este antivandalism. Ți se pare normal când vorbim de un penitenciar de maximă siguranță, nu? După secția 1 te duc direct pe secția 11 să-ți mai arăt o cameră de deținere. Hai să mergem!
Pentru a ajunge pe secția a 11-a, trecem prin sectorul vizită, doar îl tranzităm. Hai repede să-ți arăt. Sala aceasta mare de așteptare, unde timpul stă pe loc de multe ori. Au și vizite la masă și acest colț amenajat pentru copii. Dar este penitenciar de maximă siguranță. Am ajuns la sectorul vizită cu dispozitiv de separare. Acest tip de vizită este cunoscut popular ca vorbitor. Fiind peste 1000 de persoane deținute în penitenciar, este nevoie de multe vorbitoare. Aici au loc videoconferințele. Înainte să duc pe o secție de deținere, să știi că ăsta este punctul în care deținuții, începând cu perioada pandemiei, pot să participe la ședințe de judecată prin intermediul acestui sistem. Am ajuns din nou în curte pentru a ajunge pe secția 11-a. Tocmai ce am terminat cu sectorul vizită. Hai să mergem către secția a 11-a. După atâta drum prin curte, în sfârșit am ajuns pe secția 11-a. Hai să vedem ce găsim și pe această secție. Camera de deținere. Poate că asta e imaginea pe care mulți ar trebui să o vadă la timp. O infracțiune poate dura câteva clipe, dar consecințele pot închide oamenii ani întregi. Nu confunda impulsul cu puterea. Aici libertatea nu mai este doar un cuvânt. Devine o lipsă. După secția a 11-a am ajuns descrescător pe secția a 5-a, care este cu regim închis. Vedem o cameră aici și mergem mai departe către sala de sport a penitenciarului. Regimul închis se aplică persoanelor condamnate la pedepse cuprinse în general între 3 și 13 ani și are una dintre cele mai largi arii de acoperire din sistemul penitenciar. Într-o cameră de regim închis, cineva care a fost prins de 3 ori conducând fără permis poate ajunge să stea lângă un deținut condamnat pentru tentativă de omor, iar asta spune tot despre cât de atent ar trebui să te gândești înainte să faci o infracțiune. Am ajuns într-o cameră de 14 persoane de la regim închis. Te las câteva cadre de detaliu și după aceea ne continuăm vizita în penitenciarul Craiova. Deși n-am echipamentul la mine, te-am adus și în sala de sport a penitenciarului. Așa că, după ce vezi în detaliu această sală de sport, te duc și pe o secție de maximă siguranță, așa ușor în trecere să vezi cum arată. Înainte să plecăm din sala de sport, toate puțin camera către aceste picturi făcute de un deținut, cât de reprezentative sunt pentru o sală de sport. Lăsăm în urmă sala de sport și revenim la traseul nostru. Acolo unde arhitectura penitenciarului începe să vorbească de una singură. Aici, la Craiova, pasarelele de fier au devenit aproape un simbol al locului, un labirint metalic rece și apăsător, care pare construit să-ți amintească la fiecare pas că ieșirea nu este niciodată aproape. Am ajuns pe secția de maximă siguranță, suntem doar în trecere. Hai cu mine să spun ceva interesant. Acestea pe care le vezi cu vizetă, ușile acestea, sunt camere de detenție, însă acestea care nu au vizetă sunt camere tehnice. Practic de aici se face accesul către instalația sanitară, către instalație, nu către toaletă. Toaleta este în cameră, însă instalația sanitară este separată pentru că deținuții nu au acces la acele instalații de apă și de scurgere. Regimul de maximă siguranță reprezintă cea mai restrictivă formă de detenție din sistemul penitenciar. Acesta este conceput pentru a gestiona deținuții care prezintă un risc ridicat pentru siguranța penitenciarului sau pentru societate. La maximă siguranță ajung deținuții cu detențiune pe viață, pedepse mai mari de 13 ani sau deținuții care, pe parcursul detenției, au demonstrat un comportament extrem de periculos. După ce am terminat cu camerele de deținere, îți arăt și această curte de plimbare unde deținuții își exercită dreptul la plimbare zilnică. În primul rând,
Acest gard, această gratie desparte regimurile pentru că nu trebuie combinate. Mai mult decât atât, dacă te uiți în sus, îți dai seama de ce nu este bine să săvârșești infracțiuni, pentru că asta este tot ceea ce vezi. Ridică puțin camera, Silviu, și arată-ne ce vede un deținut, chiar dacă ești într-o curte de aer, să știi că atât poți vedea. Mai vreau să spun despre această curte de aer, faptul că dacă te uiți în partea de sus, în spatele meu, vezi o bucată acoperită. Aceasta este pentru că dreptul la plimbarea zilnică trebuie exercitat în orice condiții meteo. Deținuții au dreptul, chiar dacă plouă, și trebuie să aibă și posibilitatea să o facă fără a sta în ploaie. Curtea de aer este poate cea mai crudă formă de libertate. Locul în care cerul se vede, dar nu complet, iar aerul se respiră tot dintre aceste ziduri. Să știi că nu am plecat din penitenciarul Craiova. Suntem într-o sală de clasă în interiorul penitenciarului, chiar în interiorul sectorului de deținere, unde deținuții au posibilitatea să facă clasele de la clasa 1 până la clasa a 10. Într-un loc construit să-ți arate ce ai pierdut, sala de clasă rămâne unul dintre puținele spații care îți pot arăta ce mai poți construi. Pentru că uneori, primul pas spre schimbare începe cu a învăța să scrii, să citești și să înțelegi altfel lumea. Ieșim din sala de clasă și ne continuăm drumul către un alt loc în care mulți caută, dincolo de ziduri și de pedeapsă, o formă de liniște. Biserica Penitenciarului. Cu toate că este o biserică mică, ai tot ce trebuie pentru a te conecta cu Dumnezeu. Biserica are un rol important în recuperarea deținutului, pentru că uneori schimbarea nu începe prin forță, ci prin iertare. Și pentru a-l cita pe părintele Cătălin Caucă, nu putem greși noi cât poate ierta Dumnezeu. După biserică te-am adus puțin, tot pe partea de reintegrare socială, în sala de spectacole a penitenciarului. Cu această ocazie îți las câteva cadre. Să înțelegi că niciodată nu există un loc sau un moment nepotrivit să-ți dorești mai mult de la tine. În penitenciar poți descoperi lucruri despre tine indiferent de vârstă, de mediul din care vii sau de pregătirea pe care o ai. Dar adevărul este că aceeași schimbare o poți începe și de acasă. Noi însă mergem mai departe, pentru că povestea acestui loc continuă la 16 km departare. Am mers la pas prin penitenciarul Craiova până am ajuns la secția exterioară Ișalnița. Practic este secția de femei a penitenciarului Craiova. După aceste ziduri, practic, vom găsi o altă lume. Hai să vedem despre ce este vorba. Chiar că am dat de o altă lume aici. Dacă te uiți în spatele meu în depărtare, vei vedea o secție dată în folosință în anul 2024, dar tot ce vezi aici a fost renovat în 2007. Eu zic că s-a menținut foarte bine timp de aproape 19 ani. Vom intra puțin prin aceste clădiri să vedem în detaliu ce găsim aici, dar abia aștept să ajung acolo să vedem ce înseamnă o clădire dată în folosință în anul 2024. Ia câteva cadre de aici pentru că arată foarte bine și cu peisajul ăsta de iarnă. O lume mai animată. Pare că ne uităm la o gospodărie. Dar lucrurile nu stau chiar așa, pentru că secția exterioară tot penitenciar este, doar că este diferit față de ce ai văzut mai devreme. Prima oprire, clubul ocupațional. Aici deținutele fac diverse activități, confecționează diverse obiecte pe care ți le las chiar acum pe ecran. Și se pare interesant, totul este făcut manual. Vei putea observa și o bibliotecă unde deținutele pot veni să citească sau un loc special amenajat unde preotul vine și susține diverse activități religioase. Iar noi mergem mai departe. Ne îndreptăm către acea secție de deținere dată în folosință în 2024. Până acolo, totul rămâne atent controlat. Accesul, traseul, fiecare trecere. Ajungi în interior, diferența se vede imediat. Spațiul este nou, curat, bine organizat. Da, asta este sala de mese, dar vină puțin să-ți arăt bucătăria, pentru că asta este bucătăria unde deținutele își pot găti, în limita posibilităților stabilite de lege, de regulamente, dar așa arată bucătăria care ele pot găti. Hai să facem câțiva pași în spate cu atenție și aș vrea să-ți arăt sala de mese, pentru că asta este o sală de mese unde deținutele servesc masa.
Eu zic că arată foarte, foarte bine. Este făcută această sală de mese pe un sistem norvegian, pe un proiect norvegian și eu cred că ne apropiem de acele standarde. După ce am terminat cu sala de mese, aș vrea să te duc să-ți arăt puțin camera de zi. Da, ai auzit bine, aici este o cameră de zi în care deținutele în timpul zilei se pot uita la televizor, pot citi o carte sau pur și simplu se pot așeza, stai că era să mă așez pe o mică măsuță, se pot așeza pe un fotoliu și pot sta de vorbă, pot depuna amintiri, pot schimba impresii, păreri. Mie mi se pare că totul arată foarte, foarte bine, totul este nou, dar te las să-ți vorbești singur o părere. Suntem la infirmerie unde deja ai aruncat un ochi în camera precedentă, însă acest obiect este specific unei secții de deținere pentru femei. Nu o să vezi niciodată așa ceva într-o secție de deținere pentru bărbați. Sau dacă ai vedea, ar fi foarte ciudat, nu? Acum, lăsând gluma la o parte, acest cabinet chiar era dotat cu toate echipamentele destul de moderne. Am zis să lași obiectele astea sanitare pe care le-am văzut în baia cabinetului pentru că am observat că sunt anti-vandalism, lucru care m-a surprins oarecum, pentru că suntem pe o secție destinată exclusiv femeilor. Silviu se plimba cu spatele pe holuri, în mod inexplicabil, până când l-am întrerupt. Vino puțin să arăt o cameră. Vino mai aproape. Aceasta este o cameră de deținere, într-adevăr, de la un regim deschis sau semideschis, însă pe mine mă impresionează, este o cameră de 2, 4, 6 persoane, este o masă pusă aici, este televizorul în spatele meu, au și un sistem de climatizare, aer condiționat, într-adevăr, arată foarte bine, este dată folosită, așa cum ți-am spus, de aproximativ un an. Eu zic că s-a păstrat foarte bine, pe jos este parchet, mi se pare că asta se ridică la standarde europene nordice. Camerele arată bine, condițiile sunt foarte bune în acest penitenciar. Chiar au realizat proiectul la cele mai înalte standarde. Dar tot închise sunt persoanele de aici și supravegheate. Au spălătorie cu mașini de spălat normale, nu industriale. Și pentru a da o senzație de normalitate, au și fier de călcat. Totul pentru a reprezenta un strop de libertate, de normalitate. În același sentiment, găsim și o sală de sport, care este dotată la un nivel ce permite ocuparea timpului. În cazul acestei clădiri găsim și un loc pentru diverse activități, cum ar fi picturi sau organizarea de spectacole culturale ori religioase. Dar tot în penitenciar suntem. Și când am crezut că le-am văzut pe toate în acea zi, știi ce nu ți-am arătat niciodată într-un penitenciar? Un solar de legume cu temperatură controlată. Deci la penitenciarul Craiova, la secția de femei, avem acest solar de legume. Am zis să-ți arăt și pe acesta. Ia uite-te mai în detaliu. este surprinzător să găsim acest mic petic verde în mijlocul iernii într-un penitenciar. Probabil că dacă persoanele de aici erau libere, nu aveau timp să planteze așa ceva. Nu puteam să închidem vizita fără să arăt o cameră, tot de la secția de femei a penitenciarului Craiova, secția exterioară de femei, care a fost renovată în anul 2013. Evident, nu arată ca cele pe care ți le-am prezentat anterior, dar totuși, din punct de vedere al curățeniei și chiar și al esteticii, să știi că arată destul de bine. Dar gândul că nu poți să pleci când vrei, unde vrei, parcă te lasă fără aer. Nu trebuie să ajungi să prețuiești ceva după ce ai pierdut. Cam asta a fost vizita în penitenciarul Craiova. Tu stai aproape să vezi ce ți-am pregătit în următorul episod. Pa!